Bună și bun venit într-un nou vlog. Astăzi va fi un vlog de la țară. După cum vedeți, sunt îmbrăcată de scandal. Um, O să vă arăt cam ce s-a întâmplat pe aici, că altceva nu prea am ce să vă arăt. Um, Am reușit să fac curățenie la trandafirii aceia ai bunicii, pe care de fapt bunica i-a găsit aici când s-a măritat și zicea că era un zid de trandafiri, dar acum vreo 3 ani domnul care are aici, care stă, mă rog, când nu suntem noi, a tăiat toți trandafirii cu motocoasa, că a zis că nu ne mai folosesc și de-abia am reușit să-i salvez și o să vă arăt ce mai e pe aici. Din păcate s-a surpat o anexă a casei, așa că avem niște oameni care lucrează acolo, dar o să vă arăt, să întorc camera să vă arăt. Așa arată aici bujorii și aceste flori care or să fie mov, dar de-abia de la sfârșitul lui iulie încolo, hreanul, trandafirii, pe care i-am salvat și mi-a luat vreo 2 zile să curăț aici, dar am reușit să salvez toți trandafirii. Aici, toată porțiunea aceasta, aici era bucătăria și bunica a făcut bucătăria cu gândul că va privi de pe geam la acești trandafiri. Și aici cred că este cel puțin din ce zice ea, este o rădăcină foarte mare. Nici nu știu ce trandafiri sunt ăștia, albi, dar văd că au ajuns cam peste tot, se încă s-a întins rădăcina și faptul că i-am protejat i-a ajutat. Aceștia sunt strugurii, după cum vedeți. Sunt ceva struguri, sperăm să nu dea grindina, dar a fost vijelie aici și din păcate a rupt cireșul acesta pe care era această vie, așa că a trebuit să întindem via pe sârme. Iar aici este zmeura și era toată porțiunea aceasta, dar din păcate ne-au furat-o anul trecut. Am rămas fără jumătate din ea. Și aici am crinii imperiali și acești trandafiri pe care i-a dus mama acum vreo 20 de ani de la Pitești și am reușit să-i salvez, după cum ați văzut, încă se usucă foarte mult, cum sunt aici, iar aceștia sunt trandafiri de dulceață, aceștia roșii. Și văd că și aceștia s-au uscat foarte mult, trebuie să-i curăț, cred. Nu prea mă pricep. Am salvat și trandafirul acesta, care tot așa fusese rupt, și acesta alb, care a fost înghețat și se pare că a dat din el. Iar acesta e roșu. Da, a făcut odată și acum n-a mai făcut. Și acesta este un copac cu flori din acelea mov. Da, priviți cum s-a uscat trandafirul. Să încep să-l curăț și sper să dea din el. Din cireșul acesta am reușit să iau câteva ramuri mai grosuțe, care mi s-au părut mai frumușele așa, și mă gândeam să fac o decorațiune cu acele căsuțe de păsărele pe care le am din lemn, care le-am luat de la SH, așa că asta va fi primul lucru pe care îl fac în timp ce lucrez și la jurnalele acelea pe care sper să le termin, pentru că durează de ceva vreme și fetele, adică una din fete nu mai are răbdare să îl primească. Da. Dar mă bucur că am reușit să fac aici, însă e atât de multă muncă, prea multă, muncă în zadar, cum îi zic eu, pentru că faci, vii o dată pe lună, faci și după aia luna următoare e la loc. Da. Cam atâta. O să vă mai arăt pe acolo, pe unde s-a surpat acea porțiune de acea anexă
de lângă casă și cred că a dat și grindina ceva, că a trebuit să schimbăm țigle. Da, așa e când nu stai aici și când stai, e problema apoi când nu stai. Am săpat să tragem apa, dar din păcate e stricat apometrul, așa că am sistat totul. Până data viitoare n-avem noroc. Dar am salvat plantele din grădină, am săpat pe lângă ele. Și priviți ce dale! Cu astfel de pietre venite pe râul din spatele casei s-a construit fundația căsuțelor de aici. Așa arată râul, din păcate e secat. Și viitorul a adus toate nebunile pe el. Oricât de mult am curățat, tot arată rău. Pere roșii. Acești copaci au fost puși de tata, dar sincer e primul an când fac. Până anul ăsta n-au făcut deloc și doar câteva. Altoii pe care i-am pus anul trecut și acesta. Și sper ca la primăvară să mai altoiesc un păr care e destul de vechi și pe care l-am curățat anul trecut. Am chemat un prieten de-al tata și l-a curățat, dar să vă întorc și camera. Acesta, și care săracul e destul de găunos, dar din el a dat încă un păr așa. Și sper să reușesc să-l altoiesc la primăvară singură. Cei doi altoi am altoit tot așa cu prietenul tata, are și pere chestia asta. Nu sunt multe, dar sunt câteva. Aici nu prea a dat piatra, în zona asta a fost mai ferit, dar au fost vijelii, mere aproape deloc. Și prima oară de 10 ani, cred, dacă nu chiar mai bine, când am mâncat alune din alun, care a crescut foarte mare. Anul viitor trebuie să-l tăiem, sau în toamnă, cred. În schimb, veverițele s-au înfruptat din tot alunul ăsta. În orice caz e mult de muncă la țară, dar asta e, ce să facem, facem ce putem, mai ales că e destul de departe de Sibiu și trebuie să vin la ai mei și după aia să vin încoace. Ia priviți merele, doar atâta, 4 mere, 5 cu ăsta. Mărul acesta este Parmen auriu, așa îl știu eu, de la bunica. Face niște mere portocalii, așa, cu striații roșii și sunt foarte dulci. Dar și acesta e găunos, ia priviți. Iar ăsta cred că și el trebuie altoit, dacă nu cumva. Cred că a ieșit din el. Dar, da, e de altoit aici.
Masa aceasta este din secolul XVI. Ia priviți ce frumos este pictată. Sper că vedeți că se lucește foarte rău, dar vreau să vă arăt cât e de frumos. Wow. Nu știu cât vedeți, bate lumina. Penița. Peniță de scris confecționată din fildeș. Albumul fotografic care aparține lui Constantinice Brătianu. Bastonul. Și cartea scrisă de Pamfil Georgian.
O să ieșim și pe terasă. Vai, ce frumos e! Priviți ce frumos! V-am făcut și poze, dar am și filmat detalii despre castel, așa că puteți opri videoclipul și citi date despre locurile, camerele respective. O, priviți cât e de frumos! Toate detaliile astea pe ușă îmi amintește de ușa de la bunicii, părinții mamei. Tot așa avea. Mi-am cumpărat și această plăsuță, 25 de lei. Avea și pe sepia, dar eu am luat coloră cu în culori, cu conacul, și o să vă arăt și ce am cumpărat, dar în mașină. Să închidem ușa ca să nu intre căldura, că e atât de răcoare aici și bine. Ca un labirint. Priviți, soba e superbă. Aici sunt detalii despre toată familia Brătianu. E ca un labirint. Uah. Priviți cum arăta România mare aici. După Congresul de Pace de la Paris, desfășurat în 1919-1920. Și aici poze cu modul în care arăta conacul. Acesta cred că este geamantanul lui Brătianu.
aceea de jos am ieșit. Ah, ok. Mulțumesc. Wow, ce frumos! Oh, uite rândunele. Wow! Ce frumos te urcăm și pe acolo. Pe toată chestia aia. Uite! Wow, urcăm. Urcăm. Sunt foarte încântată că am venit și pare rău că nu am venit mai de mult, că e foarte frumos aici, atât de multă liniște și atât de frumos. Nu mai să aminte mare lucruri din ce am văzut în liceu, decât scările acelea interioare și puțin din biblioteca aceea suspendată. Wow. Atât de frumos și liniște aici, să vin să pictez. Acum încotro. Că e și într-o parte și în alta. Cred că în jos se ocolește conacul, așa că o să iau pe aici. Știți cât e de frumos. Foarte interesant. Nu știam că ultimul dintre brătieni a murit în închisoare. Eu am făcut instantanee. Stai să-mi trag răsuflare. Am făcut instantanee și la ceea ce scria detalii despre camerele respective. O să vi le las pe ecran și puteți opri videoclipul să citiți dacă vă interesează. Unele chestii o să mai vorbesc și eu pe videoclip, dar în mare parte v-am făcut poze și la codurile acelea QR, le puteți accesa. Aceștia sunt vulturii. Au și băncuță aici. Nu se poate coborî. Cred că pe partea cealaltă. Dar priviți pădurea. O, e imensă. Da, așa se poate coborî încet. Superb. Wow! Priviți detaliile.
Da. Mi-am cumpărat unele chestii. O să mă așez aici pe băncuță, că aici în spate este o băncuță la spatele vulturilor. Și o să vă arăt că am luat câteva chestii. Plăsuța aceasta, care mi-a plăcut mult. Chiar dacă a fost destul de scumpă, dar știți că eu sunt adepta să ajut muzeele și toate grădinile zoologice și tot ce există pe lumea asta. Biletul de intrare 20 de lei pentru adulți. Nu știu cât vedeți. În descrierea videoclipului o să vă las și prețurile, dacă vă interesează. Am luat două vederi așa, la 2 lei și o vedere așa, cu interioarele și așa e pe spate. Și încă un lucru pe care l-am luat este această oglindă. Pe spate arată așa. E așa foarte texturată. Zici că e din lemn, dar cu siguranță nu este. Și așa arată înăuntru. Chiar îmi place cum arată și așa arată cu muzeul pe partea cealaltă. 25 de lei a fost această oglinjoară. Cât sacoșica. Nu mi s-a părut mult. Și vroiam să-mi iau ceva pentru geantă, așa că numai bine. Mi-a plăcut vibe-ul acesta de vechi, așa. Au și căsuțe de păsărele peste tot în parculeț și chiar mi-a plăcut. Este foarte cald, cred că 45 de grade. Și cum nu adie vântul deloc. Dar aici când intri la umbră nu e chiar atât de dezastru. Însă e atât de frumos, vai. Aveam nevoie de liniștea asta după ziua de ieri de la țară și apoi când am ajuns acasă, un mare dezastru cu ai mei. Crezut că fac infart. Dar excursia asta, mini-excursia, m-a ajutat mult. O să o iau și încolo. Să vedem unde ne ducem. Sunt mulți țări aici. Priviți coșul acesta. Frunze. Vreau să le găsi câteva la țară și din păcate nu le-am presat la timp și s-au întărit, așa nu mai pot face mare lucru cu ele. Dar am găsit aici câteva.
să prinde țânțari. Wow. Nu am nici preiul acela la mine, așa că o să coborâm. Iar să pot să mai stau aici. Dar vreau să merg, că e și un schid. Unde m-am rătăcit pe aici. Și o să mergem și la schid. Frăguțe. Situat în cartierul Ștefănești Noi din orașul Ștefănești, județul Argeș, conacul familiei Brătianu, numit ca și satul în care se afla Florica, în amintirea primei fiice a lui Ion C. Brătianu, este unul dintre cele mai frumoase domenii boierești din România, păstrat foarte bine până în zilele noastre, cu excepția obiectelor, mobilelor și a cărților din interior risipite în anii regimului comunist. Este conacul în care s-a născut și a trăit cea mai importantă familie de oameni politici români, o adevărată dinastie civilă care a dat țării numai puțin de 3 prim-ministri, dintre care primii doi, Ion și Ionel Brătianu, au avut un rol covârșitor în realizarea României moderne, de numele primului legându-se războiul independenței, cel de-al doilea realizând tot în urma unui război, unirea din 1918 și reformele ce au stat la baza democrației interbelice. Flori de piatră, ce frumoase sunt! Wow, nu am văzut niciodată așa. Movul acesta. Domeniul Florica, format din conac, fermă, capelă, cramă, gară și chiar un observator astronomic, toate amplasate în mijlocul unui vast parc înconjurat de podgoriile de la Ștefănești, este opera primilor doi brătieni, Ion și Ionel, tată și fiu, care, fiind pasionați constructori, în special ultimul, au transformat o cochetă casă de administrație a moșiei într-o somptuoasă reședință boierească, în care s-au luat importante decizii privind istoria noastră. Dacă vreți să aflați mai multe informații despre acest conac, o să vă las în descriere atât linkul muzeului, cât și linkurile pe care le-am mai găsit pe internet.